Salutare tuturor, bine v-am regăsit la un nou clip pe acest canal. În clipul de astăzi o să facem prezentarea noii mele biciclete. Avem aici un Canyon Spectral AD6 2024, luată frumos de pe site-ul Canyon. Și da, hai să începem cu specificațiile. Domnule cameraman Sebi Bărăscu, te rog frumos să vii mai în față. Ca furcă avem un Fox 36 RIN de 150 de mm. Avem un Fox Float X2 de 150, cred. Ca transmisie avem un DOR de 12 viteze cu clutch. Nu e cel mai bun clutch, dar merge. Avem niște frâne tot de ore în 4 pistoane față-spate, cu discuri Heiss de 203 mm față-spate. Avem o foaie de la Mirkanda cu brațe de pedalier tot de la Mirkanda. Avem niște jenți de T-Swiss All Mountain LN. Avem niște maxisuri de HR2 parcă. Cred că da, scrie pe partea cealaltă. O șa de la Ergon de enduro, niște manșoane G5 cu o pipă de la Canyon, cu ghidon tot G5 de la Canyon. Avem niște butuci de T-Swiss, care din păcate sunt silent. Și niște pedale luate din Târgoviște, care chiar își fac treaba. Am dat 250 de lei pe ele, nu mai știu ce model sunt, dar sunt ok. Și mai avem un dropper de 160 de mm, cred că este, de la Shimano. Și cam asta este bicicleta, își face treaba. Probabil, de fapt, nu că probabil, o să-mi iau foarte mult hate că e Canyon, că o să se crape, că nu știu ce, dar, sincer, Bărăscule, uite-te la mine, nu-mi pasă. Hateri... Să sudează, domnule, să sudează. Să sudează, frate, că e aluminio, nu e carbon. O mai găsi eu undeva să sudez. Și da, lipire... Hai să vedem. Da, păi iar, da, asta e acum. Nu prea se lipește, că am eu 10 bar jumate în furcă și în șoc. Dar, da, am dat o rampă și am dat aproape cap. Mă rog. nu mai dai. Bun, acum hai să ne dăm. Și acum pui stop ca